Bună ziua! Astăzi vă voi arăta un hack pentru Subway Surfer, pentru coins. Să aveți coins maxim. Bine, mai întâi trebuie să aveți toate aceste programe. Acesta pentru a-l avea Subway Surfer pe calculator și acesta pentru a folosi hack-ul. O să vă pun niște link-uri în descriere pentru Intel APAP și ChatEngine. Și ca să aveți Subway Surfer, dați pe Intel APAP, dați la caută și așa în continuare. Ok, acum să vă arăt hack-ul. Deschidem Subway Surfer. Am dat pe rezoluție mai mică să vedeți și bă. Uitați. Acum dăm aici. Numărăm. Uitați câți bani am acum. Bani. Am 9999600132. Acum intru aici și dau aici Subway Surfer, scriu la value 99600132. Dați Enter. Dați New Scan, Enter, până găsește. New Scan, Enter. Poate n-am scris bine, 999 de 4 ori. Da, n-am scris bine. Trebuie să scrieți exact. 99, New Scan, dați Enter. Așa, uitați. 99999132. Acum, intrați aici, Play. Și acum mai trebuie să faceți chiar cu un coins. Hai, na, cu 2. Stați un pic că a fost o bucăre. Așa. Acum am în loc de 3, 2, am un 4. Ștergem, scriem 4. Dăm Next Scan. Și acum stăm 2. Apăsați pe el și pe săgeata de mouse. Dați activate. Nu, de fapt nu încă. Mai întâi trebuie să dați pe value și să scrieți câți bani doriți. De exemplu, eu vreau 9. Da? Uitați, aici este maxim 1.4. Scrieți 9 la maxim până o să vă dea. De fapt, stați un pic. Asta e o greșeală. 9 de 9 ori e maximul. Trebuie să fie la fel. Acum bar. Acum dăm play. Și trebuie să murim din nou. Și să vedeți că am... Uitați. Am avut 9999 și mi-am mai adăugat câțiva am făcut acum. Mulțumesc că mi-ați vizionat videoclipul. Acum să vă mai arăt ce mai am. Ce caractere. Hai de la primul. Apropo, dacă vreți să-i aveți pe acestea și n-aveți aici, de exemplu, aveți 10 chitări din 200, scrieți la ChatEngine câte aveți, scrieți 10, iar după aceea mai dați la box instantanee, adică scrieți câte chitări aveți, ce număr, primul, și după aia dați aici și dați buy și dacă trebuie să vă mai pice neapărat o chitară, dați până vă mai pică o chitară și după aia dați exact cum am făcut și la coins. Și după aia așa faceți la toate caracterele, la restul le cumpărați cu bani. Mulțumesc că mi-ați vizionat videoclip.